Bună ziua, mă numesc Farkas Adrian, sunt reprezentantul firmei Termocasa din Oradea și așa cum v-am promis la ultima filmare, am venit din nou cu noutăți. Având în vedere că ne apropiem de sezonul de iarnă, încercăm să vă prezentăm câteva detalii legate de pompele de căldură. Astăzi ne aflăm într-o locație unde proprietarul a fost foarte amabil cu noi și ne-a acceptat ca să filmăm instalația pusă la punct de dânsul. Este o instalație mult mai elaborată decât o instalație normală, adică de instalația unui client regulat, să zic așa. Este vorba de o pompă de căldură care are o grămadă de monitorizări pregătite de către clientul nostru, domnul Alexandru Chiș. Și dânsul a făcut mai multe monitorizări de-a lungul timpului, adică pompa de căldură o folosește de aproximativ 2 ani. Acum intră în al 3-lea an, dacă bine zic. Și să ne spună dânsul câteva cuvinte despre ceea ce a făcut, cum a monitorizat, cât de mulțumit este de ceea ce a instalat de la noi. De la noi ce s-a achiziționat este pompa de căldură. În restul dânsul s-a ocupat de toată monitorizarea, de toate legăturile hidraulice, electrice și așa mai departe. Bună ziua, domnule Alexandru, și vă mulțumim din suflet pentru amabilitatea dumneavoastră de a ne lăsa să aruncăm o privire la instalația pe care ați realizat-o. Suntem chiar uimiți de tot ceea ce ați făcut, adică toată monitorizarea pe zile, pe ore, pe sezon. Mi-ați arătat niște date fantastice mai înainte, monitorizare făcută pe calculator, cu tot felul de softuri care optimizează consumul casei, optimizează consumul de curent, consumul de apă caldă, consumul de energie termică. Deci este o chestie extrem de bine pusă la punct. Puteți să ne spuneți câteva cuvinte? Ce părere aveți despre produsul care l-ați achiziționat de la noi, despre pompa de căldură? În primul rând aș vorbi despre un hobby al meu. Hobby-ul meu este electronica. Poate mulți cunosc treaba asta și atunci îmi place să fac lucruri care nu există pe piață. Și la un moment dat am zis că această încălzire pe lemne sau pe gaz este o prostie, pentru că teoretic există sisteme mai ieftine și fără pericol și mult mai ușor de automatizat. Acesta este curentul. Ori curentul, practic, este cel mai scump, pe la 50-60 de bani un kilowatt. Teoretic, un om calculează și spune, nu pot să încălzesc, că cu lemne pot pe la 15 bani un kilowatt, cu gaz pe la 18, cu motorină e scump, într-adevăr. Există sistem care poate să adică să producă un kilowatt mai ieftin decât orice. Acesta este pompa de căldură, care nu l-ați ghicit dumneavoastră, dar dumneavoastră ați făcut în el o invenție, eu zic că este invenția dumneavoastră, care l-a făcut genial. Nu atâta cât e randamentul, ci prin cost. Serios, când prima dată am citit de pe internet ceea ce ați arătat, am zis că, uite, românul nostru din Oradea ne crede proști cu copul lui de 7. Nu e adevărat, nu există așa ceva. Dar v-am chemat, ați venit până acasă la mine, păreați un om așa, sincer, nu știu, haideți, investesc în el. Investiția este de 3 până la 4 ori mai ieftin decât dacă aș lua ori și de unde altundeva. Asta era încă un motiv pentru care să nu cred în toată treaba asta, cum unul din Oradea știe mai mult decât nemții.
sau italienii, cum se poate, dar am luat, nu era așa de scump, 4.000 de euro sau 3.000 de euro, nici nu mai țin minte că mai de mult a fost. Și am cumpărat, am dus aici, dar n-am crezut. Ceea ce ne-a zic, hai să văd dacă asta e hobby-ul meu, și am instalat un ceas care indică consumul și oricum în casă era deja sistem care măsura cantitatea de căldură. Eu astăzi pot să confirm că randamentul acestui aparat este mai bun decât ceea ce ați făcut reclama până acum. La mine au putut să scoate cu 3 kW consum 24 de kW energie electrică. Căldură, energie termică. Cum se face acesta? Eu zic că unele sunt datorită acelei invenții pe care după aceea am citit eu pe internet, că ați primit ceva asta. Nu v-am dat. Eu v-am dat 3.000 de euro. Alții v-au dat o insignă, cine știe cine a dat mai mult. Dar eu am măsurat acesta. Dacă ar fi după mine, eu v-aș da o insignă pentru acesta în loc cu 3.000 de euro, dar n-a fost așa. Ați reușit să faceți un schimbător, de fapt, de temperatură, care sfidează toate regulile schimbătoarelor, care teoretic n-ar trebui să funcționeze și ar trebui să nu se poate face în felul ăsta. Am cumpărat, l-am desfăcut, am chemat toți prietenii aici, ne-am uitat la el și am zis, mamă, nu e adevărat că asta l-a ghicit un român de a nostru de aici, din Oradea. Așa că eu vă felicit. Ori eu cred că mulți care mă cunosc pe mine nu m-ați putut cumpăra ca să fac o reclamă bună pe el, ci sunt de acord să spun acesta, pentru că într-adevăr așa de mulțumit sunt de sistem și mai ales pentru că aș dori ca acesta să vă crească această afacere. Da. Astfel am mai cumpărat un sistem de la dumneavoastră pentru încălzirea piscinei, care aceleași calități are de preț. Tot nu știu de unde ați putut să scoateți, dar este la circa 3 ori mai ieftin decât oriunde altundeva. Și eu m-am uitat în toate locurile de unde să cumpăr. Așa că sunt mulțumit, iar pentru cei care dintr-un motiv sau altul ne uite sau ascultă, eu spun să aibă încredere în dânsul, să vorbească cu el și va avea o încălzire care va costa mai puțin decât cu lemne. Pe mine, astăzi, mă costă sub 10 bani 1 kW, ceea ce este aproape 70% mai ieftin decât dacă aș încălzi cu lemne, care este teoretic cel mai ieftin. No, și gândiți-vă un pic că ce trebuie pentru lemne, unde să depozitați, cum îl luați, când îl puneți, când aprindeți, pe când asta este perfect automat. Și încă ceva, domnul Farcaș a lăudat electronicele mele și toate acestea pe el, nu aveți nevoie de ele. Dânsul ceea ce vi-l livrează, lipsește toate aceste electronic care oricum nu vă ajută la nimic, nu merge mai bine, mai rău de el, nu merge mai bine acest aparat datorită electronicilor, doar că pot eu monitoriza totuși câți bani am economisit astăzi. Așa că ceea ce face dânsul este imediat funcțional, nu trebuie să apăsați decât un singur buton și nu trebuie întreținut deloc. Dacă se strică, ceea ce nu s-a întâmplat până acum, acolo ați spus de garanție, nu mai țin minte cât garanție, dar sper că
nu o să abandonați firma acesta ca să putem avea încredere într-o colaborare mult mai... Da, e un aspect foarte important ceea ce spuneți acum cu garanția. De ce? Pentru că noi așa am conceput pompa de căldură, sistemul de pompă de căldură. Noi am venit cu inovație, să zic așa, nu doar la schimbătorul de căldură. Adică ce am încercat să facem a fost să reducem la maxim toate elementele din interior de așa natură și să creăm o automatizare de așa natură încât să poată fi depanată de oricine. Adică, Doamne ferește, dacă noi mâine dispărem, această pompă să poată fi servisată de orice electronist sau de orice frigotehnist, să zic așa, să poată fi servisată. Deci este la minim redus absolut tot ce se poate strica în ea. Am eliminat partea electronică care ne crea probleme și creează probleme la toată lumea, având în vedere că și un smartphone, de oricât de scump e, tot dă eroare. Deci am încercat să reducem la minim tot ceea ce poate să dea eroare și am lucrat cu elemente electromecanice. Asta înseamnă durată în timp și viață aproape nelimitată. De aia dăm și perioada de garanție, acum mai nou, avem o perioadă de garanție integrală 20 de ani. Adică 20 de ani omul nu mai are nicio problemă. Poate să doarmă liniștit. Deci asta recunosc că e așa. Până când noi am instalat toate acele automatizări și asta, am făcut tot ceea ce a spus că nu-i voie să facem cu el, că se poate să se strice. Dar nu s-a stricat. Un om obișnuit care nu este familiar cu electronica sau cu automatizări, nu-i trebuie nimic altceva și nici nu-i bine pentru el să pună. Pentru că întreținerea acelor electronici este într-adevăr o treabă. Ori dacă cineva dorește nu știu ce automatizare, mă gândesc că puteți să o faceți, dar absolut este inutil pentru muritorii de rând. Eu așa cred. Da. În schimb, sistemul este fiabil. Este așa de fiabil încât a supraviețuit încercărilor noastre de a pune o automatizare la el, ceea ce a zis că nu-i voie să pornim prea des și tot felul de asta. Noi am încercat tot ce să facem și nu s-a stricat, nici măcar un releu nu s-a stricat. Gălăgia pe care o face este egală sau mai mică cu gălăgia unei mașini de spălat rufe. Da, deci nu face gălăgie, dar electronice există, electronici mai asta. Într-adevăr, probabil nu sunt așa de fiabile și ceva mai scumpe. Pe undeva ați reușit să scoateți acest preț, eu zic, acum nu știu, 3.000 de euro sau 4.000 de euro e mult puțin. Așa depinde de om. În schimb, în comparație cu alții care fac același produs cu un randament mai prost, mențineți-l așa. Dacă vrei să faci ceva profi, atunci trebuie trecut de faza aceasta. De exemplu, cu plajele, cum a zis dumneavoastră, de releu, în loc de releu, vedeți, dacă eu mă uit, eu fac printr-un cu triacul și asta este un care separă tensiunile. Cu acesta. Asta este făcut numai pentru monitorizarea pompei de căldură, care îmi indică mie dacă merge sau nu, dacă are apă sau nu, dacă e deschis robinetul, dacă crește, adică merge recircularea și așa mai departe. Și pot comanda de aici să-l opresc, plus asta este comandat direct de către termostatele din fiecare încăpere. Eu am termostat în fiecare încăpere și de acolo pot regla ce temperatura să fie și în funcție de că trebuie, nu trebuie, la care să trebuiască, el, dacă e cazul, pornește aparatul dumneavoastră. Dar fără
Noi n-am făcut nicio modificare în interiorul aparatului, doar am pus niște sesizori care de fapt dublează ale dumneavoastră și îmi transmite mie informațiile necesare, dar ele, toate sistemele de protecție shutter a rămas ceea ce ați instalat dumneavoastră și practic ele sunt suficiente. Eu am dublat cu ale mele, deci înainte ca să decupleze sistemul dumneavoastră, de fapt decuplează aceste electronici. Dacă cumva n-ar merge rețeaua mea, atunci ar rămâne pe asta. Altcineva n-are nevoie de așa ceva. Asta este acum la modă, casele acestea deștepte. Alții cumpără, alții fac. Eu mai bine o construiesc casa mea deșteaptă. La ora actuală toate merg de aici, de la, am spus, sistem de alarmă, de la stropire, încălzire, deci suprafață mare este casa asta. Cam ce suprafață încălziți în total? În total, după părerea mea, nu l-am măsurat foarte precis niciodată, dar între 400 și 500 de metri pătrați. 400 și 500, din care există atelierul ăsta care este prost încălzit, adică izolația e proastă, casa e mai bună, dar mai avem niște ateliere care și ăla trebuie să încălzească și ăla e prost, ăsta și plus un solar care are destul, că multă sticlă și din cauza asta. Deci toate acestea. Și toate astea cu o singură pompă de căldură. Da, da. Asta înseamnă ceea ce eficiență. eu știu că nici eu nu l-aș crede dacă nu aș fi făcut, sincer. Deci, efectiv, sistemul depășește cele mai optimiste așteptări ale mele. Am mai arătat dar oamenii sunt sceptici, știți? Că ea a fost bine așa, cu lemne, știți, nimic nu-i mai bun, nu știu ce, iar curentul e scump. Eu pot să arăt, de exemplu, consumul meu de curent, consumul actual de curent. Când nu merge astăzi, nu merge pompa, că nu trebuie să meargă. Cu toate acestea, la ora actuală, eu am 1800 de W, deci 1,8 kW consum în casă. Asta servere și tot felul de acestea. Pe mine mă costă lunar încălzirea dumneavoastră cu 9 milioane de lei. 900 de lei. 900 de lei. 900 de lei la 400 de metri pătrați. Dacă îl ducem pe bloc, hai să zicem, facem un calcul pe bloc, care costă vreo 4 milioane de lei pe 60 de metri pătrați, nu? Da. Cam asta așa este. Da. Hai să împărțim de 7 ori, nu? 7 ori 4, 28 de 2800 de lei. 2800 de lei. Dacă acesta aș încălzi cu centrala din Oradea. Da, cu căldură de la CET. Dacă aș avea totuși temperatura respectivă, dar atât m-ar costa. 2800 de lei încălzire centralizată de la CET și 900 de lei încălzire pe pompă de căldură. Da, dar sigur, pentru acesta trebuie să ai un apă la dispoziție, că el consumă cam 2 cubi și ceva pe oră. Da. Dar, logic, pompa de căldură care îl împarte, cum am spus, un aer condiționat cam cu 3 ori, nu? Ori al dumneavoastră faceți reclamă la 5, eu spun că face 7. Așa e. Noi încercăm să fim acum, știți cum e, să
să fim cât mai rezonabili, să nu zică lumea că exagerăm, dar de fapt realitatea, într-adevăr, Da, e greu pentru om să măsoară, că nu prea este la îndemână la fiecare om. Asta eu pot să certific cu siguranță că sistemul dumneavoastră face acesta fără niciun reglaj. De fapt, nici nu putem regla la el. Că l-ați reglat și ați uitat să puneți orice șurub de reglare în el, nu există nimic. Te uiți în el și zici cum funcționează asta. Dar adevărul este că funcționează și nu s-a oprit niciodată.